Astăzi suntem 19 noiembrie 2020. Pacientul meu a venit cu fraza asta, a intrat, mă doare spatele de nu mai pot. O să-l întrebăm, este vorba despre domnul Rusei Constantin, da? Da. În concluzie, dânsul și-a făcut remeneu și are protruzii discale circumferențiale, scolioză lombară destra concavă, la nivelul L4, L5, L5S1, are mic pneumatocel localizat adiacent rădăcinii extraforamerale L5 stânga. Așa. Așa. Aici, ca rezultat, toată coloana lombară este afectată, mai ales în L5S1, unde este un debord discal circumferențial cu amprenta sacului dural anterior și îngustarea foraminală bilaterală, vacuum diseal L5S1. Povestiți puțin durerile dumneavoastră și problemele care le aveți și de când? De vreo 10 ani. Așa. Așa. La ce medici ați fost? Am fost aici, am fost în Brazilia. Da. Fala portughez? Fala. Dificile per farale, farcele per ler. Da. Îmi place limba portugheză, spaniolă, toate limbile latine și am încercat pe toate să le învăț și văd că mă descurc așa când am ocazia. În fine, în Brazilia... Mai spasele spaniole. Da. În fine, hai, dați în Brazilia. Deci, în Brazilia am avut odată o criză, am ridicat ceva străbun. Da. În ce an ați fost? Am fost vreo 7 ani în Brazilia. Cum? Vreo 7 ani. Acum vreo 7 ani. Am venit în încoace în 2011, de 2004 până în 2011 am fost în Brazilia. Așa. Mă interesează pentru că, așa, în Brazilia ce v-au făcut? Inflamatoare. Anti-inflamatoare. Așa, și tratamentele cu infraroșu și... Am înțeles, da, recuperări. Gimnastică medicală, recuperare. Așa. Fără rezultat. Sau cu rezultat. Cu rezultat. Da, că am înțeles. A fost bine după. Am înțeles. Așa, am venit acasă, ne-am mutat de la bloc, la casă. Așa. Și am lucrat venișor. Am înțeles. Nu personal, am ridicat eu. Da. Făcut... Bun, după. Exact ce vi s-a întâmplat, vă rog frumos. Așa. Deci am ridicat bine și da. Mult. Și cam... De vreo 3 ani au început durerile. Așa. Ce ați făcut timp de 3 ani? La ce medici ați fost aici în România? La doctorul Vesei. Cum? Doctorul Vesei. Vesei, da? La Policlinica Washington. Policlinica Washington, așa. Și el m-a tratat cu Aflamin. Aflamin? Așa. Și durerile a dispărut. Ah. Dar cam acum vreo lună și ceva, au început din nou, da. Mai urât. Uh-huh. Nu mai pot să stau în picioare nici măcar când mă preveresc. Acum. Incredibil. Și acum iau... Eu nu mai știu ce iau. Am încercat tot felul de minuni. Da. Nu, păi ați fost la medici, la mai mulți medici. Plec mobil și alte drăcii care... Da. ...a face ceva. Da. Nu, am și trecut pe la spitalul Elias. Cu gândul că noi eram într-o criză de da. Asta. M-a văzut domnul doctor Bătățeanu sau Bătățescu. Așa. Noi facem. Și mi-a locuri, că m-aș fi operat. Ah, v-ați fi operat. Între timp am descoperit un mic cancer la prostată. Așa. Și am început tratamentul la spitalul militar, radioterapeut. Așa. Deci... În faza asta m-am da. Zilnic, mă duc și mă radiază. Și vă radiază. Dar cu asta durerile, dacă stau cu mințele așa, dar da. Nu pot să stau. Cum ați auzit de mine? Că e făcătură dumnezească, pe bune. Deci dumneavoastră soția din Brazilia... Soția mea a fost la Regina Maria da. Și am văzut... Da. Firma. Chiar în față la Regina Maria este cabinetul meu pe Calea Floreasca numărul 13, atât doctori, medici, ăsta,
cadre medicale vin aici când au dureri de spate, vin pentru că toți colegii lor chirurgi, neurochirurgi, eu vorbesc de medici cardiologi, dermatologi, tot felul de medici care lucrează la spital vin aici la mine cu dureri de spate, dar pentru că colegilor vreau să-i opereze, de aceea vin. Și nu s-au mai operat, acum nu că mă laud eu, dacă vă uitați pe Facebook, sunt mai mulți medici care vin aici, într-adevăr cu care m-am făcut și prieteni, așa. Bun, având în vedere că începând cu anul ăsta sunt și cadru medical, eu terminând facultatea de kinetoterapie, promoția 2020, așa, o facultate destul de grea, unde trebuie să înveți, sunt profesori eminenți, sunt profesori eminenți, dar am satisfacția că lucrarea mea de licență, corectare, ameliorare, abdomen, aton proeminent prin procedee inventate de mine în kinetoterapie și hidrokinetoterapie, a fost apreciată. În fine, la sfârșit, doamna profesoară decan mi-a zis, domnule, dumneata ești decanul facultății Spiru Haret de vârstă, că n-am avut până acum un student de 71 de ani. Să dea Dumnezeu să ajung și decan în gândul meu, că nu-i greu dacă muncești și știi. Ne grăbim să facem prima procedură, nu înainte să vă ridicați, vă rog frumos, și să vă plimbați. Și plimbându-vă, când ați luat ultima dată antiinflamatoare? Nu. Plimbându-vă, spuneți unde vă jenează. Deci, întâi mă doare. Așa. După aceea mă doare. Așa. Până mă și partea asta. Așa. Așa. Am înțeles. Și mai și amorțești. Și amorțiți. Am înțeles. Amorțește picior. Păi da, că e hernia. Bun, mă grăbesc să vă fac prima procedură. Dați-vă, ce simțiți după prima procedură? E ok. Păi ce simțiți în plus? Mă simt bine. Doamne, păi de ce n-ați venit mai devreme, doamne? Auziți, domnul Costică, puneți piciorul drept acolo pe taburete și mâinile pe genunche și flexați în față. Păi nu, mâinile pe genunche stând drept, așa. Uitați-vă. Deci stăm drept așa. Nu, nu, piciorul pe... Și flexați în față așa cu mâinile pe... Două mâini pe genunche. Așa, domnul Constantin. Așa. Trebuie spus că o viață de om ați muncit, ați fost și în Brazilia. Bine, ați fost diplomat, sunteți diplomat. Ai dat și piciorul drept. O viață de... O viață grea. O viață cu responsabilitate. Nu, dar eu... Acum vorbim obiectiv. Așa. Domnul Rusei. Când vă văd că faceți așa, vă întreb, înainte de procedură, ar fi făcut asta cu ușurință așa? Nu, mi-era și frică să mă apuc. Da. Domnul Rusei, când mă gândesc că dumneavoastră nu v-ați operat datorită pandemiei. Dacă aveam loc, eu eram pe. Domnul Rusei, deci parcă Dumnezeu vă are sub braț. Pentru că știți de ce, având și cu inima, având atâtea probleme dumneavoastră de rezolvat, plus vă mai operau ăștia, nu e frumos. Haideți, domnul Rusei, acum mai vreau încă o procedură. Dumneavoastră, vă prindeți numai cu o mână de aici, desfaceți picioarele, veniți mai așa, desfaceți picioarele și vă lăsați așa, haideți, așa, și ne ridicăm. Atât vreau să spun. Acum vă puneți aici, cu fața spre mine, domnul Rusei. Vă ridicați în picioare să vă dau un subiect. Așa. Pe covoraș, cu pumnii strânși, haideți să alergăm. Inspirăm, expirăm. Inspirăm. Simțiți vreo durere? Nu. Sincer? Păi nu. Domnul Rusei, așa a vrut Dumnezeu să vă rezolvați problemele aici în cabinetul meu. O să intrați, dacă binevoiți, într-un program care am studiat timp de 46 de ani și că nimeni, niciun pacient, n-a venit să-mi bată la ușă, numai mulțumindu-mi. Asta e mare lucru și satisfacția mea să vă desfășor toată activitatea mea obiectivă, nu subiectivă. Eu fac minuni. Am învățat ca să rezolv anumite probleme și până aici am ajuns. Vă doresc numai bine, doamne ajută!